Din copilărie am fost fascinat de basmele și de legendele și de poveștile românești. L-am descoperit pe Eliade foarte devreme și, să zic așa, m-a întreținut o poveste de dragoste cu lumea lui Eliade, care nu s-a terminat încă, a evoluat de-a lungul timpului și mi se pare că e o bogăție extremă din cultura noastră, aspectul ăsta al basmelor, al legendelor, lumea pe care a cultivat-o Eliade și despre care se vorbește destul de puțin în cinematografia contemporană. Și deci asta este un aspect. Deci având deja baza asta care îmi place foarte mult și plecând cu Ruxandra de la ideea că vreau să filmăm pe malul mării o poveste legată de femei, de creație, ideea nămolului și a legendei lui Techir s-a impus destul de repede. Deci, făcând legătura celor două, începe să se contureze povestea pe care am scris-o. Pot să scriu un scenariu care, din punct de vedere literar, funcționează foarte bine, care e foarte plăcut la citire, care îți dă, ca cititor, o atenție sau îți acordă posibilitatea de a-ți construi imaginile într-un mod plăcut, dar care e foarte greu de transpus după aceea într-un limbaj cinematografic. Și deci a fost provocarea asta să găsim între poveste care să permită oarecum regizorului și actorilor să-și găsească locul, să dea suficient de multe indicații fără să-i sufoce, fără să-i... Deci da, a fost ceva foarte tricky de găsit și aici vreau să-i dau un credit important Doinei Ruști, pentru că ne-a ajutat foarte mult și ne-a permis tocmai să avem în același timp distanța, intervenind odată ce exista deja structura asta, să înceapă să lucreze cu noi pe distanța care era necesară pentru a permite procesului ăsta să se cree. Prima oară că se întâmplă asta în viața mea, când am avut un buget care să ne permite într-adevăr să facem ceea ce vrem să facem, în care ne punem întrebarea, avem bani să facem ghiolul? Da, avem bani să refacem scenografia în cazinou? Da, avem. Și asta a fost prima oară când mi se întâmplă așa ceva, când nu e nevoie să tai anumite scene sau anumite aspecte din scenografie sau să reduci totul în așa fel încât să intri într-un buget în care am gândit efectiv o poveste, am calculat bugetul și am obținut bugetul care era nevoie să o facem. Deci a existat o coerență foarte agreabilă din punct de vedere creativ, din punctul ăsta de vedere, care nu mi s-a întâmplat niciodată până acum. Prima oară când s-a întâmplat așa ceva, da. A ușurat foarte mult munca de producător pentru că am avut o echipă în jur care, într-adevăr, a fost extraordinară și care mi-a permis să am și distanța necesară după aceea când eram efectiv în filmări pe platou. Se întâmpla foarte des să reluăm anumite scene și să le rescriem în perspectiva ceea ce filmasem deja. Pentru că, bineînțeles, ne uitam în fiecare seară la ziua precedentă și regândeam, încercam să reluăm povestea și să ne zicem s-a întâmplat lucrul ăsta, ce emoții avem, ce percepții și adaptam oarecum în cursul filmărilor anumite dialoguri, anumite scene. Bineînțeles, nu erau modificări radicale, dar erau modificări care permiteau să mergem cu povestea în modul în care se încarna, se materializa cu actorii, cu locurile și se schimbau, bineînțeles, anumite lucruri. A fost o întâlnire foarte frumoasă cu operatoarea, nu știu dacă se zice, în cazul respectiv, cu directorul de fotografie, care e Elen Luva, și care am ales-o pe o intuiție mai mult decât pe faptul că vreau să facem imaginea asta sau asta, care mi s-a părut că putea să relaționeze și să înțeleagă universul filmului și să aducă o dimensiune pe care o căutam, care era, pe de-o parte, să zic, o oarecare subtilitate în imagine. Nu vreau să fie o imagine în asta impunătoare, care să flashy, seducătoare la prim abord, și în același timp cineva care să aibă o foarte mare rigoare și experiență și profesionalism. Și Elen îmbina ambele calități. A avut deja mai multe proiecții în Elveția. Ieșirea oficială va fi de-abia pe 6 aprilie,
Dar a fost, primul rând, premiera oficială, premiera internațională a fost la Festivalul de Zurich, unde a câștigat un premiu, deci am fost foarte fericiți. Am fost bucuroși să vedem că presa care e germanofonă, care în general nu prea e pe genul ăsta de filme, a reacționat foarte pozitiv. Și asta ne-a bucurat.